2-10. It's my life. La 12 ani mama a plecat de lângă mine. Am un mesaj pentru ea, totul va fi bine. Mi-e dor de tine, mamă, și te vreau înapoi. Să mă cerți când vin de la joacă plin de noroi. Să mai ții morală atunci când greșesc. Să te mai țin în brațe, tot ce-mi doresc. Nu mai știu ce e aia dragoste părintească. Un copil fără părinte n-o să reușească. După moartea ta, rapul m-a ajutat să-mi revin. Acum sunt ca un șarpe plin de venin. După ce ai plecat tu, știi cât m-a durut. În fine, să-ți povestesc ce am mai făcut. Am dat de greu pe aici, am stat prin orfelinat. Dar nici atunci, mamă, eu nu m-am lăsat. Am tras de mine, mai rău ca de un câine. Să-mi fac bani pe azi, să am ce mânca mâine. Ai știut și tu cum e, suntem în România. Dacă nu-ți rup cârca, nu câștigi felia. Am dat-o nasol, m-am lăsat de școală. În lipsa ta, mamă, inima mi-e goală. Mi-am făcut și tatuaje, m-am apucat de fuma la 14 ani. Primul spliff de m-a pus în cap. Vreau să fii aici, să-mi zici că am greșit. Dacă erai în viață, nu mai făceam nimic. Au trecut 6 ani de plânsete și suspine. Toți zic va fi bine, dar acel bine nu vine. O să strâng din dinți și o să merg mai departe. Nu o să mai pese, deci o să las în spate. Vine majoratul, nu-mi pot spune la mulți ani. E ceea ce-ți doreai, băiatul tău faci 18 ani. Acum că devin major, vreau să-mi fac un viitor. Să las bagabonteala și să devin muncitor. Să-mi fac un rost în viața asta de rahat. O să cad, mă ridic, lupt, că doar sunt bărbat. Nu o să mă plâng, să zic gata, ajunge. O să merg mai departe cu lacrimi de sânge. Celor de la Concordia le mulțumesc tuturor. Datorită lor pot avea un viitor. Cam atât am să spun despre mine. Îți promit, mamă, că totul va fi bine. Asta e o scrisoare doar pentru tine. O să fac orice să fii mândră de mine. Eu te iubesc, mamă.